Salutare, fraților! Am revenit cu un nou episod. Doresc să merg pe insulă și să văd ce s-a mai făcut pe acolo. N-am mai uitat, cred că de 2 zile. Nu am avut efectiv timp, în 2 sau 3 zile să ne când am mai intrat. Nu mai știu ce am făcut ultima dată. Să-mi verific că am făcut 8 milioane. Aparent s-au vândut multe lucruri. O să vreau să-mi verific banca sau dacă am adunat ceva pe offline sau nu. Asta eu nu mai țin minte absolut deloc. Mi se pare că eram cu voi pe videoclip ultima dată când am intrat. Da, așa că acum am intrat direct să filmez, să colectez tot. De asta mi-am luat șoc, nu? Super tare, super tare. Doi cai. Unu, unu. Acum vreau în partea asta la alta. Aici mă interesează pe mine. Ia haideți să vedem. 1. 1. 1. 1. Nu decât câte 1? Serios? Eu care sper să ne mai mulți. În fine. 700 cât 300 ăștia și ăștia 100. 60 ăștia 200. Bine, ok. Ok. Mi-a dat semințele înapoi, mi-a dat semințele înapoi, perfect. Ar fi frumos să ne toate astea semințele înapoi, dar nu se poate. Pe partea asta de insulă am terminat. A venit momentul să ne punem pe strâns bani. Așa că o să fac un lucru pe care nu credeam că o să-l fac. Așa că până fac rost de premium, insula asta nu o să mai rămân nimic. Pentru că nu este rentabil. Le-am plantat aici la astea sus. Perfect. Este și puțin fame. Dar totuși aici am 1 milion. Asta e ideea. La asta mă refer că la tire-uri mai mari se fac banii. Și cu insula, sincer, o să dureze ceva. Așa că eu și astea, și astea, și astea, și astea. Și râmele o să le păstrez. Pentru crafting sau cât costă? Da, le iau și pe astea. Am 11k cărțile astea pe care astea o să le iau la farmat. Băieți ăștia, ce mi-a dus? 25 de astea. O mizerie. Ce mi-a adus? 24 cu 2 de astea. O mizerie. Bun. Portul de acolo. Portal. Ok.
Asta, doi. Cam îmi place cum arată asta, să le păstrez de aspect. Și le remontam, bag astea și astea aici. Când am nevoie de ele. Bun. Acum o să începem cu selecția nebună. Asta e temele mele de mers în Black Zone și alte nebunii. N-avem treabă. Unde asta? Odată. Astea le păstrăm pentru craftinguri. Ei, nu știu. Au plecat pe piață, să zicem așa. Runele astea le păstram eu. Runele astea, nu știu ce valoare au. Dar am strâns cam, cred că decât din rune, vreau să vorbesc prost, și din sol și din astea, am 1.000.000? N-am. Am aproape 1.000.000. O bancă normal. Am zis că nu, cărți pline mai am. Astea și pe asta să o vând înapoi. Pe tine să te distrug că nu mă interesezi. Tu te vând 2,5 milioane. Bun. Mergem să le vindem, ne schimbăm montul și cred că am să fac eu o afacere să-mi cumpăr un Swiftclaw. Da. Sell order. Sell instant. Sell order. Sell order. Sell order. Deci găinile astea costă ceva. Ouăle în schimb nu. Asta tot trebuie să dau create. Sell order. La runele astea este o diferență mare de preț. Create. Asta e una singură, vindu direct. Create. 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 Știți 3K din afacerea asta. Sell. Asta e mizerie. Order. Mai e harta asta. Și ce s-a vândut? Runele. Haideți să vândut toate repede. Ideea e că vreau să fac bani mai repede pentru premium. Undeva în câteva episoade vreau să i-am deja. Premium mi se pare că a scăzut un pic. Dar nu suficient pentru cât am eu în cap. Am toate itemele astea. Păstrez asta e un sort așa. O să schimb pe cal. Am mai vândut ceva dacă n-am primit mesajul. Tare. Bun. Ce vrei de la sufletul meu? 9K. Hai să cumpărăm unde ăsta. Da, frate. Și use.
Nu prea mi-ai dat nimic, sincer. De ăsta care costă 7k. Mi-ai dat lemn de 5.2 pe bucăți și tu crezi că asta e ceva wow. Ok. 20 de aici. Use la asta. Use la asta. Merge la shop acum să le vinde și pe astea. Să repar tot ce am pe mine. Of. Bun. Haide că deja am pierdut destul timp din episod. Vreau să vă mai țin. Vreau să am mai temele bune pe mine, bun. Aș vrea și mi-aș dori. Nu știu ce să fac, aia e problema. Mai baza asta aici. Baza asta aici. Bun. Vreau să merg într-o hartă tier 4. Ușurel taticul la gata. Așa. Bun. Carcă-te și tu. Bravo. Bravo. Ce s-a mai văzut? Prea tare. Ia se bat acolo. Fie de capul lor. Nu mă interesează astea. Harta R4. Practic la ce item power am eu. Ar trebui să pot să mă iau cu băieții ăștia. Și eu e 5 ca viață, ar trebui să pot să mă iau. Super. N-a vrut. Ai, pleacă și tu cu metri de aici. N-am nicio șansă. Opa. Vrei? Ora. Eu sunt curios ce e acolo la mizeria. Asta o să vreau să fac. Nu pe fix. Da, frate meu. Exact așa și faci. De aici. Păi la nenorocirea asta, e boss cu cufăr. Cam în chest. O mizerie. Am sperat să fie altceva mai interesant, sincer. Ha! Ah! Măcar am înțeles că încă nu pot să le fac singur pe astea.
Nu mai îmi bat cap. Hai, mă, lasă-mă în pace. Așa că... Nu, aici, aici. Action. 659. Bun. Să nu punem așa. Ajung aici cât de repede e greu. Bun. Da, frații mei, colorați voi sunteți. Deci n-avem ce face aici momentan. Am build-ul care costă 1.000.000. Ok. Și în build-ul ăsta să, practic, să investit 1.000.000 în ce-am pe mine. Încerc să fac mai mult din el. Decât să merg în Black Zone. Habar nu am. Dar știu ce o să fac. Știu eu ce o să fac. E niciunul. O mizerie. Bun. Ești comun tu. Nu un alta. Asta nu e nimic. Atât. Unde-i piatra aia mare așa? A, nu s-a făcut aici așa unde să de piatră. Carieră ca și cum. Mă jucam eu, nu există așa ceva. Dungeon normal. Uite, 5-2 ăla. Uita. Un dungeon normal. Vreau să fac de tier 6 dungeon-uri. M-am gândit bine. Vreau să ajung în asta, în harta asta. Pentru că vreau o red zone. Așa că da, nu le mai au. Vrea cine vrea. Sunt puțin dezamăgit, să zic așa, de toată evoluția acestui caracter. Adică am jucat foarte mult. Oarecum. Bine, m-am jucat și ca o muscă de aia fără cap. De multe ori. Dar am luat 8 ari. Dar nu prea să ales nimic de bani de asta. Adică 8 milioane. Hai că mergem în asta în cameră. Până una alta. Da, pentru
că am common. N-am deblocat nici orașul ăsta. Ultima dată m-am jucat, am pescuit, n-am făcut nimic efectiv decât puțin tire în ăla. Ceea ce da, înțeleg, tire este foarte important. Dar sincer, cu 1.000.000 mănânc niște pești de aia și fac tire-ul ca neunul. Sincer vorbind. Aici mai e cineva. Este Yellow Zone. Prea mă interesează. Aici am crezut și am sperat să fie de aia de bați. Nu a fost să fie. S-a pus în rapid. O, băiații cum se bat. Nu știu ce bate cu mătră meu. O să-i ceartă tare cu ei. Rază de astea. Bun. Ideea e că vreau să ajung... Nu, unde stăm? Poate găsești nenorocit de chesturi. Și îi rupe. Nici aici nu e, nu. Ca idee. Am crezut și am sperat eu. Deci pe harta asta nu e nicio bază de aia. Așa că... Așa că cu build-ul meu aș face o nebunie. Pentru că am ceva item power, nu o să vă mint. Este puțin, da. Dar este ceva. Tier 6 Black Zone. Asta o să fac. Hai să vedem. Ori facem bani, ori îi pierdem. Sunt niște mulți oameni aici, dar asta cota mea. Cer. Nu mă interesează altceva, mă interesează să fac un dungeon de asta aici. Sunt puțin trist, într-adevăr, cu seria, pentru că mulți au cerut multe lucruri în comentarii. Mulți, băia care au mai comentat. Și a fost far la ca atare, dar mulți au dorit breaslă, am făcut-o, nu s-au mai uitat la episoade, cel mai probabil. N-a mai fost cazul. Nu știu că au să fie bătuți la rândul de alta. Am aici, da, așa, claim să fie dat. Așa. Ce o să vreau să fac cu pagina asta, cu episodul ăsta, o să fac un Discord pentru băieți, ca eu, un băiat care mi-a zis să dau pe Discord și mi-a dat din cauza chestia asta când aveam un grup făcut. Nu voi ocupa de acest aspect. Pe lângă toate astea, voi începe niște serii noi. Asta nu o să fac. Este atât de satisfăcător când mor mai mult odată. Nici o să vă zic, nu aveți idee. Îmi place maxim când se întâmplă chestia asta. Partea asta e ceva, nu nimic. Mă țin aminte. Nu, veniți toți încoace. O grămadă.
mai fă scutul ăla. Aproape 9 milioane. Nu mai stau să las, mă, chiar mă trezesc că nu mă lasă eu chestul. Trebuie să apară un mini-boss ceva deja, pe calculele mele. Așa că mai bine curăț tot din timp. A. Este o oală. Super tare. Vreau toți șoricei la mine. Vreau să fac așa. De damage. Așa. Și am atacat, băga mea și pula. Se termină repede treaba. În felul următor diminuăm. Mai am buff-ul. Bun. Asta zic. Mini-boss? Cred că nu știu. S-ar putea. Nu prea e mini-boss. Dar pe turnul ăsta nu l-am mai văzut cum arată așa. Se pare interesant, sincer. Voi continua drumul de în sus. Aici se desparte în două. Vreau înapoi. Ei, gaburile lăsați-mă. Aba, nu se continuă. Sau. Nu, ăla e calea. Ideea e că din zona asta de mina și acum e el. Ce zic că n-am mai prins pe turnul ăsta. E... Ca să vă arăt la ce mă refer, uite. Apar chestiile astea. Așa. Nu le-am mai văzut. Mobie, nu știu dacă trebuie să fie sau nu aici. Da, uite, aici o să fie un mini-boss. Aici jos. Bun. A, era și acolo, nu l-am văzut. E cam prost la faza asta eu. E de cărți. Da, frate. Dacă ne am dat un tine. Care e chest albastru? Dai 15 cărți ca la... Deci mi-a dat ca la Miloge așa 15 cărți. Sincer. Mie nu-mi plac chestiile astea.
El tai dungeon-ul și îmi dai mie cărți. Așa e tu pattern-urile făcute vizual. E ușor clar să nu mă așteptam. Aici o să mor? Da. Deci a crezut că o să mor acolo. Pentru bun. Asta zic. O să mă bat cu bossul, vedeți-vă. Ce este pot să-l iau? Aparent. Ok. Am 50 de K. Și ăsta e... nu. Sau? Sau... Mailbox. Market. Ok. Nu veniți voi la mine acum să mă luați când papul la primul voi. Bun. Asta nu e un haz dungeon-ul. Dau 40 ceva de casă, mă duc acasă. Da, exact cât am făcut, efectiv. Ah, nu a fost combinație. Este distant. Facem aici, vreau să dau cu X, așa, și ăștia usa. Azi sunt puțin supărat, puțin mai multe. Așa că nu mai vreau să stau. Bună. Hmm. Astea ar fi itemele de care și avem nevoie. Ce mi s-a mai vândut. Super tare. Super tare, super tare, super tare.
Acesta e un mesaj de la un băiat care mi-a dat mesaj și mi-a zis să-i dau ad pe Discord. Și repet, nu avem Discord. Eu repair, 2K. Marș. Te mă tot grăbeam eu cărdulețul ăla. Dacă mă duc înapoi așa, o să mă duc drept așa. Vei vedea ce-o găsi pe drum. Da. Ideea e că ne-am cam supărat. Bun, zona asta de farmat. Bun. Da, de fapt asta o să și fac. O să nu știu la ce aplicație e. Îți ține minte? Aici. Nu mai plăti 4K doar pentru chestia asta. Bun. Hai să ne ocupăm. Și știu ce o să fac. Episodul următor o să vreau... Dar n-am minsul la aia, mă deranjează pe mine maxim. Dar vreau să fac mult bani din gathering. Cum pot să fac chestia asta? Din jurnale. Să le iau, să le umplu și să le dau la băieție. Cum o să facem noi chestia asta? Mâncare avem aici. Asta vreau. Așa, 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 așa și așa. Costumul nu mă interesează, vreau astea. La mișto, așa. Ale pe toate, că nu știu ce o să mai mă tai pe mine capul. Ne urcăm înapoi pe oxul nostru minunat. Ne să pornim la drum. Asta am mai făcut 2 misiuni. Da, asta îmi place. Când primesc bani. Când primesc bani îmi place. Când nu primesc nu-mi place. Dăm un sort așa rapid. O să mă uit la, din nou, 659. Știu cam câte fac. Și cred că următoarea mea investiție până în premium, că o să mai dureze puțin. Dar nu mult, asta vă garantez eu, o să mai dureze puțin, dar nu mult. Va fi... Cât am în cartea asta? N-am mult. Și hai să mâncăm și asta. Ăla n-are nicio nimic. Tine vreau să te bat. Și bun. Hai să umplem cartea asta acum rapid. Da, nu umplu din asta. N-am să mai umplu din asta altul. Mai umple pe asta. Hai de las așa.
Nu știu dacă mai învârt în mapa asta. Sau nu. Mă, nu mă interesează pripașia. Mă interesează totul altceva. O să... într-un minut. Asta bă pe tine într-un minut. Am bătut mult mai rapid. Deci m-am dezamăgit. Facem așa să o umplem ca și cum. Și pe asta. Asta stau să văd ce unde nu mai așa de curiozitatea mea de un nebun. Te vii tu. Lasă-mă pe mine. E pe tine. Hai de asta să faci femeie mai mult. Aux. Ești mai chiar așa. Mai du-te dracu, pe românește și tu că n-ai chef să stau acolo. Mă duc la cu metrii mei aici înapoi să văd că s-au respawnat. Nu s-a respawnat nimic. Aici nu o să mai fac niciun de ăsta. Eu vreau să vă bumbăcesc imediat. Ia, te umpli. Foarte frumos. Cum adică? Asta de aici. E? Știu acum aici. Știu ce aici. M-am mutat în Cavaș. Caterinca. Iar Caterinca. Ăsta încă nu s-a respawnat. Nici nodul ăsta la altul. Așa că mergem în aventură în continuare. Vreau să-mi spuneți dacă ați ajuns până aici. Oricine a ajuns până în minutul ăsta la episod. Minutul 43. Mă aude pe mine. Rog să-mi zică și mie. O modalitate de făcut bani rapid. Că vreau și să iau premiumul ăla. Banii fac, dar cam stau pe loc uneori. Am toți bag tăieri în astea. Tot bag și bag degeaba. Uite ăsta. Bonusuri, bonusuri, bonusuri. Fii mai aici mă interesează pe mine. Nu mai vreau să mai fac level în el. Da, de fapt i-am, lasă-l așa. Dă-l în mașisă. Românește. Ideea e că vreau să fac mult tare în asta, în minerit, să termin odată cu toate prostiile. Ca să pot și să mă acces pe ce am nevoie. Am umplut. Uite pe cum trebuie să respawnat și el. Da, frate. Ai umplut și de respect. Eu și ăsta.
Cât unde? 90. Practic. Da. Și ca să înțelegeți și voi cam cât de repede se fac bani la gathering, cât ai tăieri mai mare și găsești de realitate, cu atât te lansezi mai tare. De că doar trebuie să te plimbi și să colectezi la rând și să cauți și să ai noroc. Bine, asta este un joc full de noroc în principiu. Adică nu știi ce îți pică, cum îți pică. Este și știință când faci crafting-uri și alea. Noi mai avem multe auto pe ăsta ce transport face cu mătrămiu. Ăla se plimbă de nebun. Of. Dar asta cam este tot. Aceste jocuri asta înseamnă tot. Norocul. Ce vreau să mai fac acum? Ca idee. O să vreau să mai găsesc și eu un punct 3 de la nenorocit. Așa că ia uitați-l. 4-2 ăla. Netrebnic. Dacă la o să mergem. La punct 3 ăla, ia uitați cum l-a luat deja. Nici măcar istoric n-a rămas de în zonele astea. Dacă sau de tare să calculatorul e vina mea, mi-a mișcat telefonul. Da. Avem aproape 50 de minute. Deci, cred că o să pun punct la episodul ăsta. Nu o să-l fac lung, că n-are o să vă plictisesc. Am spus ce am avut de spus. Vă rog să-mi dați câteva sfaturi, așa, cum o vedeți voi situația. Până data viitoare, frații mei, vă salut!